Gheorghiță. Harrison, frumoasă fentă. E păcălit Raul da Silva. Să vedem dacă nu e cartonaș galben. Ba da, pentru... Intrarea este la 11 metri, doară și gol! Harrison dublează avantajul moldovenilor. A fost reluarea spectaculoasă cu capul al lui Katanek și din bară mingea ricoșează pe fruntea englezului. 8 goluri și pentru Shane Harrison în acest campionat. Mult mai motivat a părut până acum formația lui Leo Grozavu. Steaua a arătat ca o formație care nu are obiect. La spectacol, dar pare să fie o decizie bună arbitrului asistent. Roman, excelent! Harrison, gol! Dublă pentru jucătorul britanic. Poliaș are 3-1 cu Steaua. Un avantaj de 2 goluri pentru echipa lui Leo Grozavu. Reacție de echipă serioasă. Cașul a ferit în debutul porții secunde, a luat gol, dar iată, scutură din nou plasa. Ce colaborare între Rowan și Harrison. De ușor. Senzațional, apărând Sădincă și mingea este prinsă foarte gol. Din nou scrie Poliaș prin Alexandru Musi. Superbă diagonală a Mădălin Martac, dă din prima Shane Harrison, faza arată bine aici, gol pentru Poliaș, înscrie înalță această minge la care ajunge Iabre. Martac, Iabre se bagă sub minge, Robert Ion pentru Harrison, gol! 2-0, Poliaș. Harrison desenează o diagonală perfectă cu stângul. Mingea se duce în plața laterală, Clistei, accidentat, se duce să sărbătorească alături de coechipierii săi. 2-0, Poliaș, minutul 58. După o nouă eroare în apărare, iată-l și pe Vajvari, Gabi. Martac reușește să centreze, atacă acolo Dumitru, foarte bine de Moura, îl jenează. Balonul ajunge la Roman. Roman întâmpinat de Jafer. Roman, un șut, centrare, Harrison, gol! Gol, Poliaș egalează, minutul 42, Harrison, care a părut cel mai inspirat jucător al Iașului, doar că nu a avut cu cine până acum. Îi trezește, din amorțeală pe fanii ieșeni. Prima acțiune concludentă, consistentă, bine croită a moldovenilor, încurunată cu golul englezului Shane Harrison, a 6-a reușită stagională. A dat dintr-o poziție destul de incomodă. Haideți să revedem faza.
Bine, Alin Vașvari liber, Hristei, să vedem preluarea lui Cătălin Hristei. Alin Roman îl vede pe Harrison, acesta își întoarce adversarul și gol! Gol Poliaș în minutul 29, preluăm conducerea 2-1. Shea Harrison. Este 2-1 pentru Poliaș și în acest moment echipa noastră e pe poziția a doua a clasamentului. Dar să vedem acțiunea ieșenilor cu Hristei. O pasă pentru Harrison în dreapta. Harrison, centrare pentru Hristei! Gol! Hai, Denis Bujor, Vașvari. E liber Firinca pe stânga. Marchioni șutează bine și... Foarte bun șutul lui Lohodniuc. Către Shea. Gol! Gol, gol, Poliaș! Bravo, Shea Harrison! Bravo, Shea Harrison! De bek naar de andere bek. Harrison. Ja, en nu Van Vlerk met links dan maar eens uithalen. Oh, wat aangeraakt nog van Hoekschop. Harrison. Lekkere actie. Lange hoek zoeken en... Ha! Ja. Harrison ineens door. Goeie actie ook van Tunga. Strak voorgegeven. Tegen. Goeie voorzet richting Verheid. Ja, het is 2-2. Harrison. Harrison nog altijd. Niet langs screen. Onder zijn voet hoor, dat is maar goed ook. Ahanag. En ruimte bij Harrison. Harrison van Hedel. Harrison. Overtreding. En weer een kaart. Absalem krijgt die bal gewoon niet mee. Ik zei al, daar op die plek is het extra glijden. Oh, mooie beweging van Harrison. En hier rolt de bal net iets makkelijker. Kan Harrison dus iets makkelijker meenemen. En de paas op zich er ook nog een keer toe leidt dat nooit de tweede bal dan voor Roda kan zijn. Als Valkenburg het duel niet wint. Dit is goed gespeeld weer door Almere. Voorzet, Verheid moet hem dan klaarleggen voor Harrison. En het is 2-1.
En zo heeft Almere City wat er toekomt, namelijk een voorsprong. Omdat het gewoon veel beter is dan Roda. Dat weliswaar vroeg op voorsprong kwam. Maar Almere is gewoon de betere ploeg vandaag. In ieder geval in de eerste helft. Harrison heeft een keer een kans. En grijpt hij dus met een prima doelpunt. Best zal tevreden zijn. Van As wat minder, vermoed ik zo. Wedstrijd gespeeld. Harrison. Nu dan wel Harrison. Langs de keeper. En erin ook. Wie geeft daar het laatste zetje? Keukenkampioen-divisie. De actie van Emmers. Harrison. Reserveur. En die zit er ook in. 4-6